Salut! Sunt Alexescu. Astăzi am băgat în priză și am testat o lampă de dezinfectare cu efect virucid și antibacterian. Dată fiind conjunctura actuală, am început să folosim sau să căutăm tot felul de posibilități și metode de dezinfectare pentru tot ce înseamnă obiectele cu care ieșim afară și pe care le aducem înapoi în casă, așa, pentru a avea un grad sporit de siguranță. Și am dat peste această lampă portabilă de dezinfectare. Pare destul de interesantă și este compactă în primul rând. Avantajul ei este că este o lampă portabilă și compactă. Așa arată ea închisă. Deschis ar fi ceva de genul ăsta. Lampa este aici. Și bateriile în partea asta. Sunt 4 baterii din acelea mici, 3A. Eu am încercat să o folosesc cu acumulatorii mei pe care îi aveam Eneloop de 1,2 și volți și nu a funcționat până nu i-am pus baterii alcaline. Probabil că ăsta este un aspect pe care trebuie să-l menționez. Lampa vine într-o cutie împreună cu manual de instrucțiuni foarte detaliat. Este o lampă certificată în Uniunea Europeană și are toate detaliile în acest manual, inclusiv o pereche de ochelari de protecție împotriva UV și o să vă explic un pic ce am citit în manual și cum funcționează. Ideea este că această lampă se poate porni de la buton, se deschide, se poate porni de la buton și de la apropiere până la 10 cm de produs se folosește între 10 și 30 de secunde. Prin mișcare, lampa generează această lumină UV dezinfectantă și produsul este practic dezinfectat la sfârșitul acestui proces. Durează foarte puțin și asta m-a bucurat. Am citit pe cutie și în manual că este testată în laborator și că are lumină UV în spectru 254, ceea ce din ce am citit eu este perfect funcțional împotriva pandemiei cu care ne confruntăm acum. Ce mai este interesant de menționat la această lampă este că are și un senzor. Deci, protecție. Lampa se folosește cu acești ochelari pentru a ajuta ca lumina UV care se poate reflecta din obiectele asupra cărora o proiectăm să nu se reflecte spre ochi. Lumina UV nu face bine ochiului și pielii, da? Atunci înseamnă că noi când o folosim va trebui să folosim acești ochelari și va trebui să nu o îndreptăm asupra pielii noastre. Există un detaliu în manual, explicație clar ce înseamnă expunerea UV în timp și care sunt efectele. Deci, această lampă, în afară de acești ochelari de protecție, mai are și o protecție de genul. Dacă încerci să o folosești în poziție orientată spre în sus, da? Deci cu lampa spre tine, iar nu o să pornească, chiar dacă apeși butonul de pornire. Are un senzor, un accelerometru. Ea pornește doar dacă este în poziția aceasta. E foarte interesant și foarte bine de știut. Ca să facem o probă de funcționare, o să-mi pun ochelarii și o să dezinfectez acest telefon în felul următor. Se ia lampa, se îndreaptă către jos, se ține apăsat pe buton 3 secunde până pornește lampa și are un semnal sonor din 10 în 10 secunde. Deci eu o să consider că după primele 10 secunde este gata și o voi închide. Hai să vedem. Lampa a pornit. Lumina UV acum dezinfectează telefonul de la apropiere. Așteptăm semnalul sonor. Am oprit-o. Asta a fost tot. Telefonul este dezinfectat. Lampa poate fi băgată în orice geantă, poate fi luată cu dumneavoastră. Este un produs util vremurilor noastre și portabil și funcțional. Mulțumesc!